Acolo, într-un stâlp, este o ciocănitoare și vreau să o imortalizez dacă se poate. Mai ales cum ciocănește ea în stâlpul ăla. Da. Ia auzi. Să dau zoom mai mare. Stau și cu ochii în soare aici. Ia auzi-o. Se știe că ciocănitoarea se așează pe copăcei sau pe copacii sau pe stâlpii care au orașele, ceva, au vermișori, deci curăță locurile unde sunt copacii cu bube, ca să zic așa, cu vermișori, cu toate alea. Ea se hrănește cu așa ceva. Probabil că acolo este. De dimineață ciocănește în stâlpul ăla. E un stâlp de la vie, practic. Da, ani de zile, are 30 de ani, 40 de ani. De când e via asta, când a fost schimbată la. Aproape 50 de ani are stâlpul ăla. Aveam 7 ani. Nu aveam 7 ani, de fapt, eram la grădiniță. 4-5 ani când a pus mama via. S-ar părea că s-a speriat, deși sunt foarte departe, adică am ceva, să zicem, vreo... Cam câți metri să fie? Cam 20 de metri sunt până acolo. Și totuși s-a speriat. Da, a fugit pe alt stâlp. Am văzut-o. Da, de auzi se aude când ciocănește. Are un ciocănit așa, zici că se deschide o ușă părăsită, o ușă la o casă părăsită, cam așa ceva. Turuie. Hai mă, mai ciocănește o leacă. Da, interesant. Nu, chiar și la țară fiind, nu ți-e dată toată ziua să auzi ciocănitoarea. Nu, mai era foarte rar. Foarte rar. Eu zic ce mi-e da mie. Eu, primăvara asta e prima dată când aud ciocănitoarea. Da, s-a dus pe un stâlp de la gard acum. S-a ușchit o leacă mai încolo. Uite acolo. Da, dar nu se mai vede așa bine, nici nu mai aude, că nu mai ciocăne. Nu mai vrea să ciocăne. Gata, acum caută altceva. Văd că are ceva activitate acolo, dar nu mai ciocăne așa. Da. Am surprins ca să auziți și voi cum se aude o ciocănitoare la lucru. Ea nu știe că azi e duminica. Ea a găsit și acolo un vermișor sau ceva, o musculiță și îi dă bătaie. Hai că s-a urcat pe alt stâlp acum. Da. De dimineață tot turuie, da? Zic să mă duc mai aproape, dar uite că nu reușești. Activedi că te apropii, fuge. Acum s-a urcat în vârful unui stâlp de ăsta de la vie. Șpalier de lemn. Ia uite acolo așa, în vârf, în vârful șpalierului, iată. Are un colorit frumos, da. Are un colorit super frumos. Nu știu cât se vede, dar vedem noi pe urmă. Are un colorit foarte frumos și vede ea că ceva nu e în regulă. Și coboară acum. Ia, hai mai, ciocănitoare, hai mai ciocăne, mă. Ciocănitoarea Udi. Acum nu știu dacă mă aude acum. Cum să nu mă aude? Că au auzul foarte fin. Păsările, animalele, toate au auzul fin. Că altfel nu s-ar putea salva din calea pericolului sau a unui iminent pericol. Da. Hai că își curăță
dimineață ciocul acum. Da, de acolo așa. Să încerc să mă duc, dar mi-e frică că fuge. Că am mai fost de dimineață și a fugit. Mă vede, ea mă vede pe mine. Și eu văd pe ea. Aici trebuie să pui o cameră. Ia uzi-o. A trecut la treabă. Trebuie să pui o cameră noaptea sau să nu vadă om. Camera să fie într-un... Dar știi în care stâlp vine și ciocăne. Ia uzi, a zburat. Tot la stâlpul ăla care a fost de dimineață. Ia uzi ce frumos face. Are ceva acolo. Ia uzi. Da, să vede pe filmare. Ia uite, că eu acum văd că stau cu ochii în soare și nu se vede aici. Da, am mărit zoom-ul. Da? Da, se aude, ce frumos se aude ea. Ciocănitoarea Woody m-a vizitat azi. Așa am botezat-o eu, că așa mi-a venit în cap. De la celebru film. După timpuri, când stăteam ochi și urechi fața televizoarelor, duminica. Vă mai amintiți? Are unde a fugit? S-a dat pe partea cealaltă. E preferința ei, ce vrei? Ciocănitoarea Woody, unde mai ești? S-ar părea că s-a plictisit. Sau că s-a hrănit destul. Cu totul și cu totul întâmplătoare această dizertație de duminică, pentru că și mie mi se pare foarte rar să te viziteze o ciocănitoare, chiar și primăvara. Vă ofer și vouă acest filmuleț, mai ales că mulți stați în carantină, să vă delectați cu... Poate mulți dintre voi nici n-ați auzit vreodată o ciocănitoare cum face. Așa că aveți acum ocazia să o vedeți și să o admirați și să auziți mai ales zgomotul ăsta. Așa parcă sună ecou. Da. Și eu am stat foarte mulți ani la oraș și când veneam la țară mi se părea așa ceva din poveste. Dragilor, eu vă spun carantină cât mai ușoară și o duminică plăcută în continuare pe cât se poate. Sănătate multă. Aveți grijă de voi. Toate cele bune. O zi faină în continuare. La revedere. A fugit Woody-le meu. A fugit Woody. Nu știu unde e. Dar, nu. La revedere!